Această ilustrație a fost realizată utilizând PowerPoint, funcția de grupare a imaginilor și formatarea textului. De asemenea, această secțiune a fost realizată folosind CSS, containerul TextBox și de asemenea modelul TextBox și în prealabil stilizarea elementelor, imaginea din partea dreaptă și textul din partea stângă, sugestiv pentru imagine. De asemenea, bannerul paginii denumită mitologie a fost realizat în aceeași manieră, respectând estetica și arta grecească, dar transpusă într-un website. De asemenea, pagina arhitectură conține linkurile pentru cele 3 pagini legate de arhitectura grece antice, Amfiteatrul, Acropolisul Atenian și Templul grecesc. Această pagină cuprinde informații cu privire la teatrul, originea lui și de asemenea la Amfiteatrul grecesc, arhitectura sau construcția cea mai reprezentativă pentru arta la grecii antici. O altă construcție sau edificiu emblematic pentru această civilizație a fost templul. Pagina cuprinde toate cele 3 stiluri arhitecturale grecești, cel doric, ionic, corintic și de asemenea planul etajului unui templu folosind o ilustrație de tip hartă, legendă, elementele unui templu văzute din față, cel mai complex tip de templu, cel doric. Și de asemenea, la sfârșit, o galerie de temple realizând patrimoniul cultural al Greciei.